Bună, dragi mămici! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube, Jurnalul unei mămici. Pentru cele care ați intrat pentru prima dată pe acest canal, nu uitați să dați subscribe, să apăsați butonul like și să vă abonați apăsând clopoțelul pentru a primi de fiecare dată notificări atunci când fac un clip nou. Astăzi aș vrea să vă prezint cum este bine să îmbrăcați un copil mic acum pe această vreme, undeva la minus 10 grade, pentru plimbare. Așa că eu am adus mai multe hăinuțe să vă prezint cum îmi îmbrac eu copilul și îi este foarte bine. În primul și în primul rând nu uităm de body cu mânecă lungă ca să stea mijlocelul acoperit, da? Un body întotdeauna cu mânecă lungă. După care eu îi dau și o pereche de ștrâmpișori. Există de la strâmpișori de la nou născut până târziu, până la câțiva ani. Ștrâmpișorii sunt bineveniți și la băieței, nu vă feriți să le dați și băiețeilor. Există și de culoare mai închisă dacă vreți. Și alb merg, sunt unisex, merg și la fetițe și la băieței foarte bine. Acesta pe corp. După care eu am scos aici mai multe feluri de pantaloni și am să vă arăt și de ce. Am scos aici o pereche de colănței care sunt un pic flaușați, dar nu sunt foarte groși, sunt atât cât trebuie. Copilul nu o să fie prea înfofolit. Dar aceștia nu au picioruși și atunci când nu au picioruși, ca să nu înghețe piciorușul, pentru că el stă doar în landou și nu aleargă, nu merge ca noi, îi dau și botoșei, să nu înghețe piciorușul. Da, botoșei sau ciorăpei peste, cum vreți, cum alegeți, sunt foarte bineveniți. Sau pantalonași așa, care au și tălpiță cu totul. De exemplu, am ales unii foarte drăguți, care, asta e ca o paranteză, ia uitați cum au fundulețul, e foarte drăguț. Sunt la magazine, peste tot, pentru toate buzunarele, pentru cei din toate orașele unde au Pepco, îi găsiți, de exemplu, pe acești pantaloni la 15-20 de lei. În partea de sus, eu îi dau un plovăraș. Ăsta este numărul 62, că atâta poartă fetița mea acum. Există și mai mici. Este foarte drăguț și este din lăniță, ceea ce înseamnă că nu este gros, nu este deloc gros, dar este foarte călduros. Este exact atât cât trebuie, să nu-i fie frig și nici să se încingă, să transpire copilașul. Deci eu zic că asta este mai mult decât suficient hainele cu care o îmbrăcăm. Iar acum trecem la ce dăm pe deasupra, bineînțeles. Am să vă arăt prima dată un combinezon pentru bebeluși mici de tot. Acesta fetița mea l-a purtat până pe undeva pe la 3 luni. Nu chiar de la naștere, nu știu, undeva noiembrie-decembrie l-a purtat. Nu este nici subțire, dar nici gros. Uitați, este flaușat. Nu este pentru vremea de minus 10 grade, cum sunt acum, dar este destul de grosuț și este foarte bun undeva la 5-6 grade este suficient. Mai am unul aici care este pufos și este foarte călduros. Tot așa nu este foarte gros în sensul că nu poate să miște copilașul. Este doar pufos și pufoșenia asta ține de cald. Da? Ia uitați cum este. Și ăsta este foarte bun. Eu am îmbrăcat-o undeva la 5 grade, 3-5 grade am îmbrăcat-o cu el și cu ce v-am arătat mai devreme și i-am mai pus doar o păturică micuță deasupra. Așa cum este aceasta, tot așa pufoasă, care este foarte călduroasă. La fel, este o păturică pufoasă, de polar, cum se numește, nu știu, pufoșenie.
Da? Și acest salopețică este foarte bună. O căciuliță, da, la cei foarte mici, nou-născuți, nu o să găsiți așa cu baretuță, dar una normală pusă este suficient. Pentru fetița mea, și această căciuliță vreau să spun că e un pic măricică, dar eu o dau pentru că o protejează și în dreptul urechiușelor. Și de asta mi-am dorit foarte mult să o iau și să o dau, să nu ne trezim cu probleme la urechiușe, că a luat vânt, că i-au înghețat urechile și așa mai departe. Pentru că acum 2-3 zile am ieșit cu ea afară, dar fără mânușele. Să știți că are nevoie de mânușele pentru că e destul de frig. Eu am unele așa micuțe. Și îi sunt bune acum mânușelele acestea. Eu le pun în mâini ca să nu înghețe mânuțele. Am venit cu ea de afară cu mânuțele reciuci, așa că m-am hotărât să-i dau și mânuși de acum încolo. Astea se pot da jos dacă considerați că nu e chiar nevoie de ele sau are mâinile calde și fără mânuși. Eu mereu îi verific mâinile copilului când ies afară. Fața oricum este rece, fața, nasul pe vremea asta sunt reci și se roșesc, dar este normal. Și încă ceva, când este atât de frig, nu țineți copilul mult afară, undeva la 15 minute este suficient, când sunt minus 10 grade cum este acum. Deci, dar scoteți-l să ia aer. Când mergem cu mașina, de exemplu, îi mai pun doar acest plovăraș pe ea care este tricotat și nu este gros deloc. El are blăniță doar în dreptul capului, dar în rest este un plovăraș, un cardigan foarte drăguț, care să-i țină loc în spate, cald în spate. Asta când mergem cu mașina, pentru că în mașină e cald, dăm drumul la căldură și nu este nevoie să ținem copilul în fofolit să-l încingem. Iar aici am un combinezon mare, gros. Ăsta este pentru acum. O să-l pun aici ca să se vadă foarte bine. Este un combinezon îmblănit. Acum la minus 10 grade este perfect să nu înghețe copilașul. Este foarte catifelat. El este îmblănit, este gros, dar nu este inconfortabil, pentru că el nu este gros ca și material, doar că are această blăniță și pe deasupra fâși să nu se ude. Acest combinezon se poate spăla la 40 de grade normal, se usucă ușor, este foarte bun. Încă ceva foarte important, la mânuțe și la piciorușe, uitați cum are, deci el poate să fie așa cu botoșel sau îl dăm așa și are piciorușul afară. Da? Piciorușul afară. Dacă vrem să încălțăm copilul. Acum depinde și ce vârstă are, că eu la 3 luni jumate nu o încalț pe fetița mea. Pentru că nu consider că e mult mai bine și o protejez mult mai mult așa. Sau dacă îi dau botoșel, oricum majoritatea hăinuțelor ăstora cu totul sunt și cu tălpiță. Și atunci stă mult mai cald și mai bine așa. Și la fel are și la mânuțe, să nu înghețe. Deci pentru astea, dacă le avem și îi dăm, nu este nevoie să-i dăm mânuși. Da? Deci dacă avem așa ceva, nu este nevoie să-i dăm mânuși, ci îl întoarcem pur și simplu bucățica asta de material și am acoperit și mâinile și le protejăm. Dar repet încă o dată, astfel de combinezon nu îl folosim decât dacă sunt sub 0 grade. Pentru că se încinge copilul, transpiră,
are spatele încins când îl dezbrăcăm și nu are rost să-l înfofolim așa și să-l învățăm sensibil la frig. De asta copilul se scoate în fiecare zi și când este foarte frig, dar mult mai puțin ca timp. 10 minute, 15 minute, nu o oră, 2, 3, cum stăm când e plăcut afară și sunt câteva grade, când e primăvară, toamnă. Vara iarăși trebuie să avem grijă, să-l scoatem când nu este căldură mare, de preferat dimineața când nu este foarte, foarte cald. Și seara cât mai târziu, pentru că căldura e până la 5, ați văzut, până la 5-6 e o căldură insuportabilă. Deci cam asta este cu îmbrăcatul. Sper că v-am ajutat. Aceste sfaturi sunt utile și o să vă ajute pe tinerile mămici. Pe mine m-au ajutat să aflu de la alte mămici, prietene de ale mele, în ce și-au îmbrăcat copiii în anii trecuți. Nu uitați să vă abonați, să dați like și un comentariu și ne vedem data viitoare. Pa, pa!